Bună seara, prieteni și dragi! Avem aici scârjele, cum se spune, scârjele, nu? Scârjele, sau cum se spune la astea? Ha? Scârjele. Scârjele, uite, ce aici? Ha? Da. Avem scârjele aici, uite ce aici. Facem aici. Na. Uite. Facem ca la mama acasă, nu? Ca la Bubulina. Ca la mama acasă. Facem niște scârjele de astea. Nu? Dă-te mai jos. Dar puteți mai sus, că nu ai cum. Și așa facem niște scârjele, Andreea, nu? E ca la mama acasă, așa ea. Gel. Nu? Nu, dar trebuie să ții în sus, ca să mă vezi. Nu se vede. Și acolo nu vede. Uite, scârjele super. Dă-te mai așa. Nu, așa nu. Așa să vedem noi. Nu așa. Și pe mine trebuie să mă simt. Da. E bine? E bine? E bine, nu? Mâncăm aici. Good. Good. Tempo, Bun, nu? tempo. Timpul, da. Davai. Da, numai davai, să vezi. Scârjele ca la mama acasă, cum se spune ele. Ca la Dar e Bubulina. foarte bun. Nu? Am curățat bine aici. Punem niște de astea. Ca să rumiresc. Să ne rumiresc. Toate. Foarte bun. Se coc. Se coc. Focul este. Este foc. Da? E bine? Ia. Bun. O, de așa. Tu la viitoare să facem și noi, când este un film mai bun, mai așa. Facem. Așa niște cârjele să mâncăm. Că acum nu-i... Nu-i cine știe. Am făcut noi și ciorbă. Noi ciorba am făcut înainte, dar N-am n-am depus videoclipul până acum. Să fac așa videoclip. Că am făcut întâi ciorba și după aia am făcut... E laptele de acolo, că cred că să ne crește prea tare. Nu, să ne crește, dar să prindă. Să prindă. Că trebuie prins, să punem, să Ia. facem, de asta, cum se spune, Lapte. lapte prins. Chișleac. Șleacă, da. Cu măliguță merge. Merge cu măliguță. La țară. Auzi, Rex. Rex, vagabondul. Așa, Rex. Bubulina, dacă era ziua, te filmam. Da, e așa cum am fost. Da, păi vagabond ăsta. Scârjele avem. Cine vrea Nu le pune pe, am crezut că pui pe ăla. Scârjele, dar care tu pe de asta? În asta. În asta îl punem. Era bun. Am crezut că pui aici. Nu. Scârjele. Uitați ce rumenite. Oh! Rumenite, tăte, așa, ia. E bune, ca la mama acasă. Gelul le-a făcut. Da, dar și tu nu poți să le faci și Ba tu, da, ești, pot. Știu să fac și eu, nu. Păi nu, trebuie să faci și tu. Am făcut mămăliga, a? Mămăligă, E la țară. de la țară, de la toate ce este. Rex. Aoleu, dați și tu. Să vedem noi și este încoace. Ia, vagabondul. Avem un vagabond care este vagabond. Aoleu, dar s-a închis. Vagabondule, ce faci? Rex. Rex? Și uite frumos are. Nu-i voi, mama. Nu-i voi, mama. Hai. Uite aici, așa e. Vagabondule, ce vrei? Vrei, mă, papa? Si, Papa nu este. băietul, acum e. Acum și mama dă bubulinii la bubulini. Acum ce e să dau, da? Ca să dăm mâncare. Face la mare e acolo. Da. Că noi... Gata, hai. Acuș. Noi. Hai, dragă. Vârte acolo. Hai. Vârte acolo la scârjelele alea, că să zice la scârjele.
Poate lumea știe ce înseamnă scârjele. Cartofi pe plită. Cum se spune la țară. Ei, e cățelul nostru. Ai spălat și tu vasele. Frumos. Ia uite vasele lui soția. Hai. Ia bagă acolo și... Ia de să te vârți. Cu sare. Da, e foarte bun. Căm și noi. Scârjele. Scârjele, scârjele. Foc. Mamă, dar tu ai băgat astea aici în foc? Nu. De asta cum se zice... De asta cu grăunță. Bine, fraților. Numai bine, ne vedem la alt episod. Dacă un like, un subscribe sau o comentarie, abonați-vă la acest canal. La revedere! Pa, pa!